Da? Nu așa, nu așa. E ok, e ok. Haide, Andrei, și tu. Numai la portocaliu te duci. Hai, viteză, viteză, viteză. Opa, sus. Aici, aici. Și aici, aici, repede, repede. Dai, dai, capul sus, tată, capul sus. Hai, urmează, hai. Aici, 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 capul sus. Capul sus. Sus capul, haide. Haide. Hai, aveți anterior, hai. Hai. Și aici, și ultim, hai.